pula mea. Nici măcar nu mă rog. Băi, nu mai țipa la mine. Băi, și nu mai au de la mine. Și tu te explici, nu mă gânga nimic, titiță. Nimic nu înțeleg din ce spune. Știu numai un lucru, că ești vesel de nu se poate, gata. Ce ești așa vesel, mă? Gata, mă, cu veselia. Mie mi-e foame și vreau să mănânc. Și tu povestești de parcă totul este o veselie pe pământ. O, că mănânc, bă! Nu mă striga. Ce tot chiui, mă, acolo? Ia spune. Ce e aia? Aia nu știu stil de a vorbi. Gata, gășulea. Gata, gășulea, gata. Uite, mama, da te filmează, că și poate și te aibe, mai târziu. Și te vezi și tu că te exploși, că nici măcar nu știi ce de a vorbi. Când o să fii mai mare, o să te uiți și o să zici, făileu, ce prost era. Da, exact așa o să zici. O, fii-te bun, dă-i-ți-o, botule, mitite. Ia și mă gânga, mitite. Hai, gata, te-ai plictisit, nu mai zici nimic? Găsoiu? Ce-i dai eu ție, mă? Ce-i dai eu ție, mă? Chele, nici-o dinte n-ai și... Gata, mă! Ce înseamnă asta? Grajule și urâtule și cu transpiratele la tălpișoare ce ești. Așa, și rămâne filmat acolo și știe toată lumea că tu de fapt transpiri la tălpișoare. Uite așa, uite așa. Hai, ia și gajul. Spune-mă. Acum ai trag în fața camerei. Zi, mă. Zi, gajule. Și te vadă toată lumea cât ești de urât. Și te vadă cât de urât poți să tu ca să fii. Ia spune-mă. Da, mă? Gata, bă, ne și ușule. Închidem camera și o mai îl filmăm. Hai, mă, mai zi, nă. Da, asta ce-am vrut să însemne, că nimic n-am priceput. Băi, limbuze, mă! Băi, limbuze, mă! Ce te uiți așa urât la camera asta? Că nu-ți face nimic, nu te mănâncă. Nu te filmează, atât. Tu nu te mai încurta la ea, că nimic nu are cu tine. Ești urât ca Shrek. Ca Shrek, nu? Ești un ogre. Uite, încearcă să-i explici. Gata, ce ajunge cât te-am filmat. Hai, scoate din bucea. Pa, iubitul. Așa, dai din bucea.